s-au mai adăugat tramvaie noi, ceea ce este foarte bine și de apreciat. Este loc de mai bine, bineînțeles, dar e pe drumul cel bun. Tot comparat și cu București, sincer, și aici îmi place mult mai mult decât în București. Transportul public. Este un transport util, ajungi în timp util acolo unde ai nevoie? Dacă nu există vreun blocaj pe drum, da, de obicei da. Cum sunt noile mijloace? Ce au un plus? Eficiente, mult mai mari, mult mai multe locuri și mult mai rapide. Mie mi s-au părut bune, n-am avut probleme cu ele niciodată. Se mișcă mult mai rapid, sunt mai silențioase, sunt mai comode, au aer condiționat, care este un mare plus. Cele vechi, în perioada asta verii, este îngrozitor. Sunt tramvai noi, moderni, cu aer condiționat, așa este. E bine, e bine. Da, și curate, nu sunt. E bine. Cum vi se par prețurile la bilet? Decente. Pentru oameni care muncesc și au un venit, sunt decente. Pensionare au liber, decent. Da, foarte. Este un transport util, ajungi acolo unde ai nevoie? Din punctul ăsta de vedere, da. Pentru că ai conexiuni în toate locurile din oraș și e foarte ușor să ai acces facil în toate stațiile. Față de Cluj, unde am călătorit de foarte multe ori, ei aș aprecia foarte mult Vinerea Verde, cum au și ei și am avut-o și noi, însă s-a scos. Dar, de exemplu, la ei tramvaiele sunt mai puține tramvaie, mai multe autobuze și așa avem și aer condiționat sau iarna căldură mai multă. Cele noi au un confort mai ridicat, sunt mai curate, au aer condiționat sau căldură în funcție de anotimp, merg mai repede și pur și simplu nu se blochează, nu trebuie să aștepți să muți direcția în care trebuie să meargă tramvaiul. Cred că atât. Mai curat, nu știu, mai silențioasă, da, și mă bucur că avem și noi mijloace de transport din astea mai moderne.